Oi. Bună ziua! Cu azi este Gabi. Vă arăt un joc interesant. Voi îl l-ați văzut pe prima serie. Eu cu mulți bani atunci am avut. Puțin. Nu am avut milioane. Am fost bolnav de atâta să mă izând acum beau. Leac. Eu o să leg mașina ce poliție, mașina de loc noi. Leacă. Uite, să vezi și poliția cum așa nu mai e la tracțiune. Vedeți? Nu tancul meu. Oi. Și la dânsul. Să schimbăm mapa. Să schimb mapa. Cum să schimbe? Hop. No. Резко тусesc. Of. Nu știu pe care. Mapa mai. Hai să încercăm asta. Da. Pe asta. Mapa asta. 10 minute. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 și 1. Vreau să văd ce se întâmplă. Zece, 9, 8, 7, 6, 5, se merg, cum spune avioanele. Vedeți că sunt barieră. Ori bine că nu. Ori bine că roșu repede. Ați văzut pe lângă. Vreau să și eu mașina asta care merge. Hai să pun încă 2. Câtea milioane de astea. Nu mă nervez că nu se. Mai am dus numai 12 oameni. Recordul meu cât e 8. Eu trebuie să duc partea cealaltă. Ui. Repede să mai. Este cât 6. Este eu cât de autobuz de 10. Să-mi spuneți în comentarii dacă aveți cu dumneavoastră aveți cu mulți bani. Cu mulți bani, ca la mine. 18 ani de-am luat și i-am dus. Hai, gata. Nu vreau să. Nivel 8. Da. Și eu vreau cum spune, că iasă multe duși, dar nu tare multe iasă duși. Lecăterul ăsta. Cum se numește? Da. Hof. Eu, dacă vreți, asta vă arăt un episod cum puteți să discutați jocurile cu bani. Dar nu toate. Așa cu bani. Un coleg cum a luat și o să vă arăt în episodul. Mi-a străbit că ea că vede ca la mine. Vreau să văd tare. Tare îmi doresc să văd dacă acolo e Europa și aia. Vreau să văd tare. Eu așa când ia că eu am stat aici. Și vreau să fac cineva. Cum aș mai e? Aici nu mai e magincă. Dacă nu mai merg avioanele. Da, vedeți?
Mâine la școală, tot. Hai schimbăm, hai să vedem cu autobuzul cât e, câți oameni, hai rozi. Slăbacul ăsta cât eu. Ia. 8, e 8. Trebuie să mai zic eu. Ai asta, da, e asta. Eu n-am avut pe Facebook. Hai, asta e asta. E bun. Apăsați în butonul de... apăsați butonul de like dacă mai vreți de astea. Mă prinde, da. Deși să mă prindă. Eu sunt milionar. Lângă stradă. Vă spun la asta cât să câștig spin. Spin. Feca, bro. Bun, bravo, hai. Ia. 500.000. 100.000. 100.000. 750. 100. Ce mă dă? Ia asta. Asta trebuie să găsesc. Ia că. Să vă arăt, uite, este truc. Ia că este truc. Dar nu știu. Da! Când eu doi acelea nu, carte și eu amesc și ia că de atâta. Truc. Că unul rusesc, unul moldovenesc, unul rusesc. Că întrebă. Nu tăiantă. Nervez că nu le nimeresc. Ia că, țică rusesc. Cu rusesc. Că, Rosmerese. Ia to nu. To și e că. R. Nu salt. Că rusesc. Am primit 2500. Cu atât cu episodul de azi. La revedere, ne vedem data viitoare. Pa, pa!